pășeam pe pământ întunecat, prin veacuri de leon și de rugină. Iar sufletul striga încătușat, lumină vreau, doresc să am lumină. Câte mari de flori de mucegai am adunat în câmpul vieții mele. Bucate mari, dar cui să le dau? Și cine-ți dă garoafe pentru ele? Un cerșător lângă al vieții drum, un orb ce strigă într-una de pomană. Aș fi fost și eu, Iisus, acum, de nu mai fi băgat nici tu în seamă. Trăiam în planetarul Ierihon, mai de demult cetatea blestemată, dar azi întâiera noastră de atom, ea se dubește cea îndrezmată. Într-o zi un zvon am auzit și jurul meu un fuiet de mulțime și voci care strigau necontenit, Iisus din Nazaret, Mesia vine. Ochii deschiși, privind spre nicăieri, împins de oameni cu dispreț și silă, am început să strig din răsputeri, Iisuse, Fiul lui David, ai milă! Mulți mă certau și spuneau să tac, dar tu m-ai auzit, erai aproape. Și când mi-ai rostit, am simțit lumina ta pe ploape și ți-am răspuns cu lacrime verbinți, în ochii mei ce stinși ca și tăciunii, în noaptea nesfârșitei suferinți, vederea să-mi o capă, preaura bunii. Și cuvântul care le-a rostit, vorbi atunci iubirea și puterea, credința ta pe tine te-a mântuit, tu te-n pace, capătezi vederea. Și când lumina primului foton se furișe în ochii mei spre minte, eu orbul parte meu din Ierihon, am înțeles ce n-am înțeles înainte. Căci întunericul în care am trăit, lovit în menzi o mare nulitate, precând lumina ce l-a primit, e pace, bucurie, libertate. Căci de aici de unde locuim, două cărări vărpașii se mi poartă, una ce curcă spre Ierusalim, iar alta, câte țărmul mării moarte, se stinsă în urma cetății zvon, iar noaptea lăsă încet cortina pe drumul ce urca din Ierihon. În noul Bartimeu urmam lumina. Amin.